Cu o istorie de mai bine de 40 de ani, BMW Seria 6 încă reprezintă un model de referință în ceea ce privește îmbinarea armonioasă a confortului și sportivitatea specifică producătorului bavarez. BMW F06, F12 și F13 sunt modelele aferente generației a treia a BMW Seria 6. Vândut din 2011 până în 2018, stilurile de caroserie ale gamei prezintă un cupe cu 4 uși, modelul F06, comercializat sub numele de Grand Coupe, un cabrio cu 2 uși, modelul F12 și cupeul cu 2 uși, modelul F13. Introdus inițial la salonul auto de la Shanghai în 2011 și la salonul auto de la New York, versiunea cupe cu 4 uși a seriei 6 a fost introdusă un an mai târziu, în martie 2012. La salonul auto de la Geneva, modelele inițiale includeau un motor cu 6 cilindri de 3 litri atât pe benzină cât și diesel și un V8 de 4,4 litri ce echipa modelele 650i și M6, dar cu o diferență considerabilă de putere în favoarea modelului M. În 2015, seria 6 a suferit un facelift cu modificări atât pe partea de design cât și îmbunătățiri minore ale performanței și economiei de combustibil. BMW seria 6 facelift prezintă noutăți importante, cu toate că nu avea nevoie de multe îmbunătățiri. Deși este o adevărată limuzină, foarte confortabilă la drum întins, acest model este extraordinar de precis și stabil pe viraje, lucru ce conferă un grad sporit de încredere în performanțele pe care cu siguranță nu le putem contesta. Aparent imposibil de realizat, se pare că BMW a reușit să aducă aproape de perfecțiune acest mix între agilitate, confort și precizie. Deși cântărește peste 1,8 tone, seria 6 Grand Coupe atinge 100 de km/h în doar 5,4 secunde. O contribuție deosebită o are sistemul opțional Adaptive Drive și sistemul standard prin intermediul căruia poți alege între mai multe setări pentru suspensii, direcție și transmisie, de la Eco Pro la Sport Plus. Sistemul Adaptive Drive este responsabil și pentru rulul extrem de redus pe viraje sau la schimbarea bruscă a direcției. Motorul este o adevărată capodoperă a ingineriei. Cu o capacitate de 3 litri, acesta este supraalimentat cu două turbine și dezvoltă 313 cai putere și un cuplu de 630 de Nm între 1500 și 2500 de rotații pe minut. Motorul este legat la o cutie de viteze automată cu 8 trepte, optimizată, fiind mai rapidă decât cea de pe modelul cu o singură turbină. Pe partea de design, seria 6 Grand Coupe reprezintă exemplul ideal de inspirație fără limite. Constructorul bavarez reușește să îmbine o siluetă suplă și elegantă cu puterea și agresivitatea modelelor pe care le produce și cu care deja ne-am obișnuit. Modelul prezentat este echipat cu aproape toate dotările opționale disponibile, inclusiv pachetul M, atât la exterior cât și la interior. Prețul de achiziție al acestui model în anul 2017 a fost de aproape 130.000 de euro. Din lista de dotări mai menționăm sistemul Head-Up Display, sistemul de încălzire în volan, luminile ambientale, scaunele cu memorie din pachetul confort, parasolarele pentru geamurile pasagerilor din spate cât și pentru lunetă și suspensia adaptivă. Seria 6 vine cu o multitudine de senzori care ajută la prevenirea unor întâmplări neplăcute. Sistemul te avertizează atunci când părăsești banda de circulație, când urmează să ai o coliziune frontală sau când există pietoni ce urmează să-ți sară în față. Ultimul model Grand Coupe produs a ieșit pe poarta fabricii din Dingolfing în luna octombrie a anului 2018. Din păcate, o parte din istoria BMW Seria 6 se încheie, dar începe una nouă prin noua generație de BMW Seria 8, care a fost menit să continue această poveste frumoasă, doar că sub o altă denumire.